Bună, numele meu este Alex și astăzi vreau să vă prezint noul Brawler Squeak. Deci mi-a picat din Big Box. Mie tot nu pot să cred. Să vă arăt. Am 40 de Brawler. Uitați-l. Am emoții. Am emoții, gen, că joc cu el. Dar nu pot să cred. Dar nu știu, totuși de-abia l-am luat. Deci nu pot să cred. Și am 40 de Brawler. Lol, tare. Hai să dăm vreo câteva meciuri. Nu pot să cred, totuși mi-a aplicat Squeak. Nu pot să cred. Hello. Brawler, nu știu ce este un Brawlerul, dar nu Brawler. Nu pot să cred. Totuși, de-abia s-a lansat. M-am luat pe contul meu și nu pot să secundar. Nu pot să cred. Deci de-abia m-am luat. Mi se pare că e binitare. Tare. Deci, de-abia acum mi-a picat. Mi-a picat, dar mi-a picat din bidon și posibil. Înseamnă că și mi-am dat de tot. Mi-a picat foarte ușor. Vreau acum să arăt cum m-am jucat și pe un alt mod de joc. Și știu cum e, dar nu pot să cred că l-am. Sunt foarte fericit. Am și misiune? Mă lași? Da, și poza. Și mai zicește așa. Mai sunt doar către Brawler. Și așa, o 8-bit, M2, Max, Spike, Leon, Chamber. Am văzut ia, poate ajung pe local rău. Brawler Squeak. Nu cred. Dar totuși mi-a picat, nu pot să... Păi acum ce șansă am? Legendar, ok. Dar am și stăpat. Care erau șansele să face? Și ăsta este ultimul meci. Mi se pare tare. Atât din magazin sau cine nu s-a și mie am deschis puține boxuri, nu e că de dar trebuie să mă șap care erau șanse, eu nu mă așteptam să iau. Dar uitați nici mai știu cum se spune de noapte. Brawler, nu uit. Dar și zice chestia spertare. Sau vara, că poți să dai din, dacă dai un șut aici, cum ar veni, și adversarul aici, cum ar veni, poți să dai din noi.
Nu știu să foarte fel. Cam acesta a fost și videoclipul de astăzi.